Bună ziua, dragilor și dragilor, mulțumiților și stigmaților! Să ne aruncăm... What? Nu, dar să ne aruncăm, zic. Bă, de asta m-a lăsat, dau cu capul. Să ne aruncăm în... Nu merge. Cobor eu. Ne aruncăm în emisiunea de astăzi, de 24 de titluri. Astăzi este minunata zi de 12 aprilie. Marți. Ceasuri, ceva? Rele? Nu. Aflați că în 1961, pe 12 aprilie, a avut loc primul zborul primului cosmonaut din lume, Yuri Gagarin, la bordul navei Vostok 1. Zborul a durat 108 minute, spun cei de la Wikipedia. Iubito, mă duc după pâine. Și unde a plecat? A plecat în spațiu cosmic în sufletul meu ca să scape de nevastă. În 1981 a avut loc primul, la 20 de ani distanță, primul zbor al navetei spațiale Columbia, care însă s-a pulverizat din cauze necunoscute și a ars aproape în întregime pe data de 1 februarie 2003. Cum? Păi suntem în aprilie sau februarie? În 1981 a avut loc primul zbor al navetei spațiale Columbia. Urma mai făcut mai multe zboruri Columbia și la un moment dat, mai exact în 1 februarie 2003, la reintrarea în atmosferă, care este, știți foarte bine că s-a pulverizat. A fost mare plânset, planetă, de parcă n-am ști că și navetele alea ale lor trebuie să intre în atmosferă și cu frecarea se consumă. Dacă încă nu s-a descoperit obiectul zburător care să ne ducă în spațiu și să ne ducă din spațiu, cum vedem noi prin Războiul Stelelor. În Războiul Stelelor ați văzut că nu există decât o singură dată, parcă apare efectiv frecarea la intrarea în atmosferă. În rest, intră așa, lejer, fără problemă, de parcă ar fi pe autostradă. Astăzi este Ziua Mondială a Aviației și a Cosmonauticii, pe 12 aprilie. Ziua Mondială a Aviației și Cosmonauticii, în caz că nu știați, și România are un program spațial. Știi exact cu ce se ocupă programul spațial român. Noi nu mai avem voie să construim nici măcar submarine sau să deținem, că ne obligă Rusia să nu facem chestia asta. Dar ce să mai zicem de rachete, nave spațiale, săbii laser și așa mai departe. Avem un program spațial, se vorbește foarte puțin despre el, despre programul nostru spațial, nu ne place să ne uităm în spațiu, așa. Programul spațial al nostru este caracterizat de politicieni, de parlamentari în mod special, care stau și se uită așa în spațiu. Ce faci? Lucrezi la programul spațial. Dom'le, dar faci chestia asta de 4 ore. Îți ocupă mult timp. Bun. Merge. Da? Asta e programul nostru spațial. Un alt program spațial, un proiect spațial făcut de români, este implementarea sistemului cu 7 boxe. Ca să ai și sunet spațial, nu doar program spațial, și în momentul în care te uiți spațial pierdut în spațiu, cum sunt majoritatea parlamentarilor noștri, să ai și sunet sound spațial, da? Vă imaginați chestia? Ăsta e programul spațial român. Condus de Dumitru Prunariu, parcă era ultima oară când m-am auzit eu ceva despre el. M-a amuzat titlul, îmi pare rău că trebuie să spun treaba asta, știți că în urmă cu câteva zile a fost Ziua Internațională a Romilor. Zi în care le-am urat și eu la mulți ani, mie mi se par fascinanți romii, și când zic nu romii, zic de țigani, frate. Țigani, corturarii. Mi se par fascinanți. Sincer, o tradiție foarte faină, tradiție, modul cum îi prezintă cel puțin televiziunea la un moment dat. Serialele astea cu filmele lui Zim, Custurița, Bregovici, da, Pisica Albă, Pisica Neagră, hai că știți, Tango, nu știu cum dracu se chema, am și uitat, Asfalt Tango sau ceva de genul ăsta, nu Asfalt Tango, am uitat, îmi scapă. Da? Chiar și serialul ăsta cu Regina, pe care eu nu l-am urmărit, dar ca idee, ăia țigani mi se par fascinanți.
fascinanți. Nu vorbesc de ăștia care sunt cu BMW-uri, bă, ia valuta, bă, tu, scuipător de sămințe, ascultător de manele. Nu, țigani, frate. Țiganii ăia mișto, bă, mi se par fascinanți. Sau bă, ăia din film, vai, cum se zice, trebuie să-mi aduc aminte, Gagiodilo, filmul, hă? Să-l vedeți pe ăla, cât de fain. Și știți că a fost, vă spuneam că a fost Ziua Internațională a Romilor, la mulți ani le-am zis tuturor, câțiva m-au înjurat, nu din romi, ci chiar din români, nu știu de ce, că ce ai cu țigare, Ziua Internațională a Romilor, de ce să nu le zici la mulți ani, da? Și în capitală s-a făcut dita chestia, cu Ziua Internațională a Romilor. Aflați că trei tineri cu ocazia asta au fost arestați. Trei tineri au fost arestați pentru vandalizarea cortului romilor din piața universității. Și oarecum m-a amuzat titlul ăsta, pentru că s-au supărat romii că n-au apucat să-și vandalizeze singuri. Romii, spre deosebire de țigani, au tendința asta de a-și distruge singuri bunurile. Da? Și se vede. Nu zic eu acum că se o la răutăciosul, dar se vede. Când s-au pus la dispoziția oamenilor ăstora locuințe în mai multe localități din țară, au reușit în timp record să le facă zob. Avem și în roman exemplu de genul ăsta, iarăși nu sunt eu la răutăcios, nu îmi ziceți, nu săriți în cap că sunt rasist, că nu știu, n-am nicio treabă, dimpotrivă, v-am mai spus chiar de la începutul emisiunii, mi se par fascinanți. Strada Fabricii a fost zona aia, halele alea, au fost amenajate cât de cât să arate a locuințe, de aceea se și numesc locuințe sociale. Da? Și au reușit să le facă praf în timp record. La Botoșani, blocuri întregi au fost devalizate, vandalizate. Și acum s-au supărat că trei tineri le-au scris ceva cu spray-ul. Asta însemnând vandalizarea despre care vorbesc. Le-au scris cu spray-ul pe corturi, pe un cort. În piața universității a scris nu știu ce e romilor, da? Uie, au scris romilor și s-au supărat ăștia, n-au apucat să-și scrie singuri ceva. Polițiștii din capital au reținut luni trei bărbați ca principali suspecți la incitare, la ură și discriminare în cazul incidentului de sâmbătă dimineață, când un cort amplasat de Ziua Internațională a Romilor a fost vandalizat în piața universității. Potrivit unui comunicat remis de Poliția Capitalei, cei trei tineri de 23, 27 și 34 de ani au fost audiați la secția 10 Poliție ca principali suspecți, apoi au fost reținuți pentru 24 de ore sub acuzațiile de incitare la ură, discriminare și distrugere. Aceleași surse declară că tinerii vor fi duși la parchet pentru audieri, dar că sunt puține șanse să se ceară arestarea lor preventivă pentru 30 de zile. Ci că ăștia au băut undeva în centrul vechi al capitalei, la întoarcerea spre casă au decis, bă, știi ce e să vandalizăm noi cortul țiganilor? Și au scris pe cort. Da? Ca să știți. Adică, acum, eu mă gândesc cu interes, cu drag, că oamenii ăștia trei care au scris două cuvinte și greșit chiar pe cortul oamenilor ăstora a romilor. Hai să vezi că n-am știrea. Or să fie arestați până la urmă pentru vandalizare, incitare la ură, discriminare rasială, etc., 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 și o să înfunde pușcăria. În cazul lor, evident, nu se va vorbi de arest la domiciliu. În cazul lor nu se va vorbi de... Bineînțeles, nu putem să aplicăm legea comparativ. Se face, nu e normal, dar nu e normal, ar trebui să se poată face să se aplice legea comparativ. Adică, păi stai vă puțin, dacă pe ăștia arestează, de ce nu-l arestează și pe Xulescu care a plătit 13 milioane doar cauțiune ca să poată ieși? Bă, vere, legea n-ar trebui aplicată comparativ. Dacă ăștia au făcut o chestie care este ilegală, ăștia trei, trebuie să tragă ponoasele, nu? Trebuie să răspundă pentru faptele lor. Legea nu ar trebui aplicată comparativ, mă repet. Și o să spun chestia asta de 100 de ori, pentru că aud de 50 de ori pe zi chestia asta. Ia uite frate, l-au arestat pe ăsta, l-au pus să plătească 13 milioane cauțiune, că... Și că există în România și posibilitatea asta, să plătești cauțiune. Eu n-am mai întâlnit până acum, să plătești cauțiune ca să fii în libertate. Asta înseamnă că
Odată cu apariția primei cauțiuni, ar trebui să apară și vânătorii de recompense. Este? Adică dacă omul ăsta, cum îl cheamă, am uitat cum îi zice, care și-a permis el să plătească 13 milioane de euro, nu de lei, de euro, sumă pe care majoritatea românilor, la care majoritatea românilor nici măcar nu visează, 13 milioane de euro omul a plătit ca să fie liber, să fie judecat în stare de libertate, da? Păi asta înseamnă că și vânătorii de recompense trebuie să existe, pentru că ăsta se poate hotărâ mâine să plece. Și unde? Într-o țară cu ape și munți. Dacă omul și-a permis 13 milioane, ia bă, cât mă costă să fiu liber? 13 milioane de euro. Păstrează restul, ia 15. Înseamnă că mâine poți dispară, la revedere, ură și la gara, găsește-l. Da? Deci ăștia, de la ce plecasem? De la aplicarea legii comparativ. Prin comparație. Dacă ăstea au cerut 13 milioane de euro, păi da, pe Băsescu, de exemplu, de ce nu-l arestează? Sau pe Iliescu? Nu, n-are importanță. Păi ea încă nu i-a dovedit legea. Păi ăsta l-a dovedit. Păi ăsta l-au, ăștia trei i-au prins. După cercetări, în care au fost, cu siguranță, scoase la înaintare trupe, ca lumea, trupe întregi de polițiști, i-au găsit pe ăștia trei care au scris două cuvinte pe un cort. În timp record i-au găsit, de sâmbătă până luni. Și acum o să fac eu comparativ. Bine, bă, aplicarea legii comparative, idiot să o iei în discuție. Cercetările, trase, tergiversarea unor lucrări sau unor cercetări, e altă poveste. Aia se poate face comparativ. Pentru că pe ăștia trei i-au găsit în două zile. Da? Da, un nenea care a călcat o băbuță cu BMW-ul lui nou-nouț pe care tăticul i l-a făcut cadou pentru că a făcut 18 ani și a călcat o băbuță pe trecerea de pietoni și acum se cercetează cazul ăla și încă nu-s convinși dacă nu cumva băbuța s-a lovit ca berbecul de BMW-ul ăsta și dacă nu cumva băbuța respectivă trebuie să-i plătească din pensia ei de 50, 70, 100 de lei cât are ea timp de 87 de vieți de acum încolo reparațiile mașinii omului. Înțelegeți despre ce vorbim? Legea în România este așa. Deci acolo e altă poveste. Nu se știe. Păi ăștia au prins în timp record. Da? De ce? Că sunt niște nei ca nimeni. Niște nei care au băut și la întoarcerea spre casă au zis, bă, să scriem UE. Da? Nene ăla cu BMW-ul, pe acolo, frate, e greu de dovedit. Durează ani întregi. Da? Ăsta care a plătit 13 milioane cauțiune, iarăși o să dureze ani întregi. Dacă nu, omul o să stea liniștit până la sfârșitul vieții, până când se va judeca ce este de judecat. Cine are bani, trage de timp. I-au prins pe ăștia trei care au vandalizat cortul romilor din piața universității. Romii, v-am zis, cred că s-au supărat că nu au apucat să și-l vandalizeze singuri. Ei ar fi vrut, dar nu au mai avut cum. N-au mai mers. Am plecat de la una, am ajuns la alta. Nu știu dacă ați înțeles ce am să zic eu acolo. V-ați bucurat, nu, că guvernul a decis majorarea salariilor? Presupun că v-ați bucurat. Adică majorarea salariilor e o veste bună pentru toată lumea, mai puțin pentru sindicaliști care au refuzat această, nu știu ce, care anume sindicaliști, că sunt 800 de miliarde de sindicate în România și fiecare trage în altă direcție. În schimb, guvernul a anunțat creșterea salariilor pentru bugetari, da? Și majorarea de la 1 mai cu 20% a salariului minim pe economie. Yay! Terminasem ieri emisiunea cu salariile bugetarilor atât de bugetari încât nu plătesc taxe și impozite, prea extrem de fericitul Daniel în momentul ăsta, i-au majorat salariul la 13.700 de lei lunar și acele 11 mitropoliți care și-au fiecare câte 10.000 de la stat, adică să mai aud de acum discuții că bă, statul nu susține biserica, ba chiar susține, bă, dar ei nu-s plătiți de stat, ba da,
Sunt plătiți de stat, sunt bugetari, gata, s-a stabilit. În momentul în care guvernul le-a stabilit salarizarea și așa au apărut în presă cât anume câștigă, ce salariu are fiecare, sunt bugetari. Lucrează la stat. Ca urmare ar trebui să și plătească taxe și impozite. Dar nu se poate că, domnul, ei practic sunt plătiți de patriarhie. Sunt plătiți și de patriarhie. Hai să lămurim o chestie. Și de patriarhie. Statul le plătește salariile, v-am dat doar două salarii, a patriarhului și a mitropoliților, dar după ei sunt încă o mulțime de trepăduși care și-au bani de la stat și nu plătesc un leu înapoi la stat. Da? Și nu este vina mea că în momentul ăsta, da, le puteți spune că scăpușe. Doar suc și nu dau nimic înapoi. Dau de alt ordin, evident, dar nu se simte în viața voastră financiară. Și statul, în marea lui mărinimie și în marea generozitate și în marea inteligență, guvernul, statul, nici nu știu cum se zică, statul suntem noi, guvernul, a gândit că dacă tot a mărit salariile, salariul minim pe economie cu fantasticul 20%, de la 1 mai, să crească și amenziile rutiere. Da? Și au crescut și amenziile rutiere. Că doar nu o să o duceți bine, să rămâneți cu bani în buzunar. Valoarea punctului amendă este calculată în funcție de salariul minim, respectiv, da, 10% din acesta. E ca la servici, dacă ai lipsit o zi, șeful ți-a 10%. Se va ajunge la 125 de lei pentru un punct amendă de la 105, cât este în prezent. De exemplu, depășirea vitezei va fi sancționată chiar și cu 2500 de lei. Ne-am înțeles? Depășirea vitezei va fi sancționată și cu 2500 de lei. Păi bă, eu nu iau 2500 de lei. Da, salariul pe care e comun în România e 1000. Îmi iei două salarii, jumate, păi din ce să-ți plătesc? Mergem undeva după un colț, îți fac un sex oral și gata, ne-am scos? Cum? Și nici așa n-ajungi la 2500 de lei. Cum rezolvi? Dacă un salariu pe care ți-l dă un patron, un împuțit de ăsta, de nenorocit pentru care lucrezi, îți dă 1000 de lei. Cu ștaș dreacu că s-ar putea să nu iei nici pe ăștia, da? Pentru depășirea vitezei, amenda este 2500 de lei, poate ajunge chiar și la 2500 de lei, sunt două salarii jumate, două luni jumate în care tu practic nu mănânci, nu bagi nimic în gură, nu iei nimic la copii, nu faci plin la mașină, dar unde te crezi, da? Nu pui acolo trei picături, nu stoarce nimeni trei picături de gaz în mașină, în rezervor. Nu-ți cumperi haine, nu plătești chirie, nu plătești telefon mobil, nu plătești televizor, nu mănânci, nu faci absolut nimic, îi pui toți banii deoparte timp de două luni jumate ca să plătești. Ok, pe deoparte, da, frate, nu mai depășești niciodată viteza legală, mergi, practic cobori și împingi mașina, că îi mai te asiguri că nu ți-ai amendă. Dar 2500 de lei? Serios, asta e amendă? O să ajungi să-ți o pui cu polițistul. Chit că ești bărbat, femeie, n-are importanță. Hai, domnule, urcă în mașină să rezolvăm, dreacu. Cât mi-ai dat amendă? 2500? Hai, urcă, asta este. Mă, deschei la pantaloni, hai, să rezolvăm. Amenda pentru nepurtarea centurii de siguranță va fi între 250 și 375 de lei, sumă care se reduce la jumătate dacă este achitată în 48 de ore potrivit ziarul Ring și legii. Sancțiunile sunt stabilite de clase în funcție de gravitatea faptelor și de pericolul social pe care acestea îl reprezintă. Intervine criteriul ăsta de pericol social. Sancțiunile sunt stabilite de clase în funcție de gravitatea faptelor și de pericolul social pe care îl reprezintă. Ok. Nu are noi, mă, dacă vă gândiți bine, că dacă ești, de exemplu, epileptic, bolnav, suferi de epilepsie și mai ești și drogat și omori 5 oameni, ar fi putut să te oprească cineva înainte de a omorâ 5 oameni care așteptau într-o stație de autobuz.
Eu sunt, înțelegeți unde vreau să ajung, eu sunt foarte curios când anume în legislația română, măcar în cea rutieră, din tot sufletul îmi doresc asta, în legislația rutieră română să intervină și termenul de vinovat, cum să-i zic, auxiliar, nu știu cum să-i zic, da? Colateral. Adică cei care au responsabilitatea unui permis de conducere, acordării unui permis de conducere, chiar să fie responsabili și să fie trași la răspundere. Exemplu, ăsta cu care a omorât 5 oameni, v-am mai zis punctul meu de vedere, e o idioțenie cât casa poporului. Luăm un tip care e epileptic. Băi, epilepticul în crizele astea de epilepsie nu apar așa. Adică omul a urcat la volan și pe traseu s-a urcat, era sănătos și pe traseu s-a întâmplat criza asta. Brusc i-a apărut, da? Și a pierdut controlul volanului și a intrat într-o stație de autobuz. Omul era de multă vreme cu probleme. Da? A făcut școala de șofer, cineva l-a văzut și se știa despre el sau poate nu se știa, dar cineva trebuie să-l fi văzut, dacă nu cei responsabili, cei din familie. Știau că suferă de chestia asta. Plus, măsa pe gheață, om a trecut niște examene medicale. Este? A trecut niște examene medicale. Că le faci psihologic, fizic, vezi, auzi. Se trec niște examene medicale pe care le-a trecut cu brio, de vreme ce are permis. Da? Ăștia nu-s vinovați? Bă, medicul, cel care i-a semnat fișa medicală, instructorul auto, instructorul auto, musai că l-a văzut făcând o criză, măcar o dată. Că de la emoții, de la... Da? Îmi spunea colegul Ciprian, sunt oameni în țară, tineri, care își doresc un permis. Poate chiar depind de un permis auto, de conducere. Depind pentru servici, pentru deplasare, pentru lărgirea arealului de căutare a unui loc de muncă. Și nu-l iau permisul respectiv din varii motive. Le-a lipsit un punct la examen sau două, sau emoțiile și-au spus cuvântul și au oprit motorul în mijlocul intersecției. Motive sunt destule, că se în examen și ca examen te apucă emoțiile, că dacă n-ai avea emoții, ai fi profesionist șofer și atunci n-ai mai avea nevoie de permis, că ai fi deja profesionist. Da? Se iau, numai, cred că numai la noi se face tâmpenia asta, că am văzut și în străinătate și n-am văzut să se scoată pe centrul orașului în plin trafic un om care n-are pic de experiență și aștept să facă și bine. Examenele auto la noi se dau unde? Iei un tip, o tipă, o persoană, care nu are pic de experiență în condus. A făcut 10, 15, 20 de ore cu un instructor. Care instructor, haide să admitem și chestia asta, are și el pedalele lui acolo și te corectează. Tu nu-ți dai seama ca student, ca elev, dar el te corectează din pedalele lui, mereu. Mașinile de școală sunt lucrate diferit. Cursa ambreiajului e mai mică, să nu oprești motorul, sau mai mare, să ai, da? Mașinile de școală nu sunt mașinile de traseu. Sunt de școală, sunt făcute anume pentru așa ceva. Ție îți dă senzația ca student că faci bine tot. Dacă ai un instructor inteligent, cu cap care nu urlă și nu zbiară la tine. Ăla îți explică, în timp ce tu greșești, el te corectează din propriile lui pedale. Da, și vine perioada pe ora cu examenul. Tu ești ferm convins că știi totul, pentru că, frate, pe traseu, pe parcursul școlii de șofer, ai făcut bine tot. N-ai oprit mașina niciodată, motorul. Ai semnalizat mereu. Te-ai încadrat bine. Ai accelerat exact cât trebuia să accelerezi și ai frânat la momentul potrivit. Da? Ai acordat prioritate tuturor. Ți-ai făcut treaba exemplar. Fără ca tu, evident, să știi că măcar un sfert din toate astea ți le-a făcut instructorul din propriile lui comenzi. Că se face.
Nu o să-mi spuneți că nu se face. Orice instructor auto spune, bă, frate, doar nu să-l lasă mă omoare pe ăla. Eu n-am controlele mele. Nu, dacă eu îl văd pe ăla că accelerează ca idiotul. Da? Îl am pe ăla în stânga și mergem în oraș și văd că el accelerează, că n-aș uită piciorul, se întâmplă. De emoții, mai vorbești cu el, îi explici, băi, vezi că aici trebuie să faci așa, aici, așa, el, fără să-și dea seama, apasă pe accelerație. E un exemplu, da? Doar nu o să-l las să mergem cu 150 prin oraș, așa că eu îi calc ușurel frâna și îi spun, nu mai accelera. El are senzația că decelerează, de fapt îl frânez eu. Se face, da? Și ajungi pe traseu, la examen. Și intervine următoarea chestie. Cum Dumnezeu, polițistul, cel care te testează, da? Cu care dai examenul, examinatorul, se așteaptă de la tine să poți face față unor situații de trafic intens reale după 10, 15, 20 de ore de condus. Hai să ne gândim, îl iei pe un om care n-are pic de experiență, da? Și aștepți să facă față cu brio oricărei situații din trafic real. Oricărei situații însemnând o minge care ți iese între două mașini și un copil care o fugărește. Un biciclist care schimbă, vrea să intre să treacă pe trecerea de pietoni, convins fiind că el, fiind pe trecere, are prioritate. Deși, v-am mai spus, el merge pe banda 1 lângă trotuar, am pățit-o, de asta zic. Merge pe lângă trotuar cu bicicleta. Noroc că l-am văzut că se uita de cât mai are până la trecerea de pietoni și am încetinit. Că altfel îl luam pe capotă pe prost. Da? Când a ajuns lângă trecerea, a făcut stânga că el e pieton și că poate să traverseze. Mi-a sărit în fața mașinii. Noroc că l-am văzut, am intuit ce vrea să facă. Nu am experiență, în continuare spun, am decât vreo 3 ani de când conduc. Am puțină experiență la volan, dar l-am văzut, adică instinctual mi-am dat seama că ăla va face, sigur vrea să traverseze. Pe biclă, mergând pe lângă bordură, la un moment dat a decis, a făcut stânga și a intrat pe trecerea de pietoni și mai și urla la mine. Bă, nu mă vezi că-s pe trecere și am scos capul. Bă, tâmpitule, tu nu vezi că nu ești pieton? Mi-ai sărit în fața mașinii, n-ai ridicat mâna măcar ca să mă faci atent că vrei să traversezi. Ai făcut la stânga și logică era să te iau. Noroc că am frânat. Din timp zic, da? Unul care are 10 ore de condus și e timorat că în timpul unui examen știe care polițistul lângă el, polițist de care depinde dacă va lua sau nu permisul. Păi emoțiile scât casa poporului acolo și tu te aștepți să facă față cu brio. Și spun, sunt oameni care nu și-au permisul pe chestia asta, ei poate sunt șoferi buni. În timp, că aveți experiență. Dar și la școală când ești la examen, dai kicks de cele mai multe ori. De ce? Că-s emoțiile de examen, bre, normale, sunt acolo, le vrei, nu le vrei, le ai. Eu ies pe scenă după atâtea spectacole, știu că sunt actor prost și totuși am emoții. De fiecare dată. De ce? Că-s acolo, le am. E o chestie pe care s-o poți controla. A, în timp, ușurel, azi conduci 1 kilometru, mâine conduci 2 kilometri, poi mâine 3 kilometri, poi mâine te duci și tu te bagi în trafic ca lumea, da? Dacă ar fi așa, dar majoritatea ies direct, hai, am luat permisul, când? Ieri, mâine plec în Italia cu mașina și mori. Și sunt unii care nu și-au permisul pe chestia asta și alții, ca ăla care a omorât 5 oameni, își iau permisul, nu înțeleg cum. Oameni care nu știu să se semneze, nu-și cunosc literele din nume. Oameni care merg cu însoțitor lângă ei, care să le spună ce semn rutier, ce indicator rutier e ăla pe care îl văd în față. Și ei au permis. Și intervine vinovăția morală, vinovăția, vă spuneam, colaterală, ăilalți, în afară de vinovatul principal, care este șoferul care face o treabă, toți cei care i-au permis să ajungă în punctul acela trebuie să fie vinovați și să răspundă pentru fapta omului ăsta. E atât de simplu. Într-un fel sau altul, li se ridică licența, li se dă o amendă,
îi obligă să facă mai multe ore de instructaj auto cu elevii, cu viitori, ceva. Nu, fratele, lași să meargă. Băi, știi, ai avut un șofer care a omorât 5 oameni. Nu l-ai văzut că nu știe să conducă? Nu l-ai văzut că are probleme de sănătate? Ba da, totuși ai semnat pentru el că e sănătos tun, că n-are probleme. Nu ești vinovat? Din punctul meu de vedere, da. Vă spuneam că amenzile rutiere vor crește de la 1 mai cu 20% odată cu majorarea salariului minim pe economie, să nu credeți că guvernul dă ceva fără să nu ia altceva. Bun. Conducerea unui autovehicul cu un permis expirat sau care are defecțiune la sistemul de iluminare, avertizare sonoră, când acestea lipsesc, se sancționează, oricând acestea lipsesc, se sancționează cu amenzi din clasa... Conducerea unui autovehicul cu permis expirat se sancționează cu amendă? Asta nu era caz penal? Eu așa mi-aduc aminte. Băi, eu nu mai țin minte regulamentul. Regulament. Te-am aduc aminte că dacă ai permisul expirat, înseamnă că n-ai permis. Că e expirat. Și e caz penal. Ori acum ce? E amendă din clasa a 3-a, însemnând 6-8 puncte amendă. Ok. S-au mărit amenziile. Unde mă... Băi, frate, am vorbit doar de... Oai de capul meu. Există o generație care se numește Millennials. Știați? Generația Millennials. Cei născuți între 1980 și 2000 sunt destul de greu de abordat de către angajatori și se numesc ăștia din generația Millennials. Deci eu ce sunt? Secularum? Că sunt înainte de 80. Pre-millennials? Cum? Ce generație suntem? Ăștia din 70, născuți în 70-80. Ce generație suntem noi? De proști! Că am tras ce-a fost mai nașpa din orice! Nu de proști, de nenorocoși. Hai, da? Că am tras ce-a fost mai nașpa din orice. Am prins ultima parte a comunismului, aia urtă, cu lipsurile. Poate am prins, hai să nu fiu eu la, să, poate înainte a fost și mai rău, deși nu cred. Da? Am prins ultima parte a comunismului. Am prins trecerea la democrație. Perioada în care oricine putea să facă orice pentru că e democrație. Am prins marele hoții. Din nou lipsuri. Am prins micșorarea salarizării. Creșterea prețurilor. Fantastică. Bine, pe de altă parte am prins și partea că hai să ieșim din România. Mulți dintre noi am prins și partea cu hai să ne întoarcem în România că e mai rău în afară. Mulți. Degeaba ziceți voi. Nu știu chiar cum se cheamă generația noastră. 70-80. Pentru că ăștia dintre 80-2000 se numesc millennials. Și mai sunt și figuranți. Sunt destul de greu de abordat de către angajatori în condițiile în care salariul nu este cel mai important, nici singurul aspect pe care le au în considerare în alegerea unui loc de muncă, spune un studiu realizat de compania Smart 3. Potrivit acestora, Smart 3, generația Millennials sau generația Y se diferențiază de generația X sau părinților. Ah! Eu fac parte din generația X, adică? Dar ce eu... Cum? Deci dacă ăștia născuți în 1980-2000 sunt generația Y, da, aș putea, eu sunt generația X, deși nu am copii, de care să știu, eu sunt generația X, X de la extreme, X de la fabulos, cu X, da, X de la X-Men, ting, Wolverine, X de la ce? De la Stoșii, da? Spuneam că generația Y, Millennials, se diferențiază de generația X în ceea ce privește decizia de a accepta un job prin mai multe aspecte. În primul rând, tinerii Millennials au dorința de a promova cât mai repede, neavând răbdarea necesară parcurgerii tuturor etapelor de evoluție profesională.
Frate, eu nu mai văd nimic din cauza imprimantei, știați? Imprimanta noastră începe să scoate niște dungi negre, eu nu mai pot să citesc. La, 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 la. În al doilea rând, sunt cu un pas în față comparativ cu generația anterioară datorită familiarității internetului și a canalelor de socializare online cu care practic au crescut și din cauza cărora s-au și născut. Că eu mi-aduc aminte pe la vârsta aia în care aș fi putut să am un copil născut în anii 2000, de exemplu, stăteam pe Mirc. Aia, un canal de socializare. Eu sunt curios dacă aș fi avut un băiat. Deci eu am 40 de ani, să zic că făceam un copil la 20, acum era la facultate sau la pușcărie, una din două, și venea într-o zi, mă întreabă, bă, tată, cum te-ai cunoscut tu cu mama? Da, îmi imaginez că a fost o poveste foarte interesantă. Băi, știi, să stăteam într-o zi pe Mirc. Când deodată, clink, mi apare pe ecran ASLPLS. E, vă aduceți aminte? ASLPLS. ASLPLS, la la la, li li li, lu lu lu. Păi și ce ai spus prima oară mamei? Da, ce puteai să-i zici pe Mirc unei fete la momentul respectiv? Că poze nu putea să-ți trimită, că nu era încă destul de deștept internetul pe vremea aia și nici n-aveau ce să-și facă. Chiar serios, băi, țineți de cum se făceau întâlnirile de pe Mirc? Hai să ne vedem în față la statuie? Ăștia din roman zic. Să ne vedem în față la statuie, eu voi fi ăla cu un trandafir în mână. Da? Mai țineți minte? Te duceai acolo, n-avea niciun trandafir pentru că nu știai cum arată tipa și nu vrei să... Și dacă arăta bine, scoteai trandafirul din geantă? Dacă era urâtă cu spume, să prindeai o țigară și plecai? A, țineți minte? Trei cuvinte. Ci că ăștia au crescut cu internetul, foarte adevărat. Dar pe de altă parte, dacă n-ar fi fost internetul, mulți dintre ei n-ar fi fost născuți. Oamenii nu s-ar fi cunoscut. A fost perioada în care se făceau cuplele pe romantic.ro și altele. Hai, cum era? Netlog. Până la anii respectivi, 2000, înainte de 2000 chiar. Accesul la mediul online le permite să fie mult mai informați despre companiile din piață, să fie mai comunicativi și creativi decât generațiile anterioare, în plus cei mai mulți dintre ei sunt deschiși la noi provocări și își asumă fără rezerve implicarea în proiecte pentru care încă nu sunt pregătiți profesional, spune Raluca Peneș, Human Resources Coordinator de la Smart 3. Human Resources. Tata are fixația asta. Bă, dar ce îi spune Human Resources, mă? Adică limba română nu mai e bună? Nu îi mai spune relații umane, resurse umane, de personal? De ce îi spune HR Coordinator? Personal se cheamă. La departamentul personal. Da, deci ăștia vor să ajungă directori în prima zi de muncă, în caz că nu v-ați prins. La asta... Despre asta vorbim. Peste 50% din comunele din România nu își pot acoperi cheltuielile de funcționare din venituri proprii, ceea ce are consecințe grave asupra dezvoltării economice locale, a spus premierul Dacian Cioloș, care a subliniat totodată că în an electoral guvernul nu și-a propus să facă minuni. Nu am înțeles exact de ce a subliniat el chestia asta, pentru că guvernul nu face minuni niciodată. Mai ales dacă e an electoral. În an electoral, guvernul nu mai este guvern. În an electoral, guvernul este împărțit pe partidele din care fac parte miniștrii. Anul electoral este anul în care nu lucrează nimeni pentru binele comun, fiecare lucrează pentru partidul din care face față. De ce? Că e electoral. Se trage tare pentru scoaterea în teritoriu a persoanelor care trebuie. Resursele sunt împărțite, nici de cum nu fac front comun pentru un bine mai mare al tuturor. În an electoral, cu atât mai mult, guvernul nu face minuni. La nivelul administrației publice locale avem costuri foarte ridicate pentru a menține administrații locale ale unor localități mici care au capacitatea financiară și instituțională slabă, cu consecințe grave asupra dezvoltării economice locale, zice premierul Cioloș. Astfel, peste 50% din comunele din România în momentul de față nu își pot acoperi cheltuielile de funcționare cu venituri proprii. E, da, unde e noutatea?
Nu se poate. De ce? De la buget, una la mână, vin foarte puțin bani. Către comune. Foarte puțin bani către comune. Depinde și de zona în care se află comuna. Sunt zone în care, hai, se mai poate face o chestie, cum e cordonul, că e arcelorul acolo, ia de plastu acolo, parcă, nu? Se mai descurcă. Punem văscăuți unde singurul om întreprinzător e ciobanul și crâșmarul, care unul mai vinde brânză și unul vinde țuică. Singurii oameni care pot oferi un loc de muncă cuiva este crâșmarul. E grupul respectiv de afaceriști, e crâșmarul care dă de muncă unei copchile din sat pe care o plătește cu 50 de lei pe lună, da? Păi nu scoate 50 de lei pe lună crâșmarul respectiv, și ciobanul care din când în când mai vinde brânză. Acolo ce faci? Primarul comunei satului respectiv, cu ce să dezvolte comuna? Așteaptă banii de la buget. Sau ar putea să facă ce? Un proiect pentru finanțare europeană? Mă, no, dar ce e aceea europeană? Da? Și omul vrea să-și dezvolte comuna, dar cu ce? Așteaptă bani de la buget. Și bugetul vine cam, știți și voi, pleacă de sus mult și pe măsură ce ajunge la aia de jos, se îngustează, frate. Că rămâne la județ, la municipiu, reședință de județ, la municipii, la orașe, la comune, la sate, la cătune și ajunge partea cealaltă, ajunge să le vii tu dator. Cu ce să se dezvolte? Hai să fim serioși. Și se miră Cioloș că, uite, sunt 50% din comunele din România, nu își pot acoperi cheltuielile de funcționare din venituri proprii. Ei ar trăi din taxe, din impozite, dar ale cui? Majoritatea celor din comune pleacă spre orașe, că acolo sunt locurile de muncă, sau pleacă în străinătate, că acolo sunt banii, ați sesizat, locurile de muncă sunt în România, dar banii sunt în afară. Și rămân acolo cine ăia care ștârie bastoanele și bășinile pe stradă? Primarul, popa și cârciumarul. Și șeful de post care vine din când în când și se... Nu știu ce face, stă cu cârciumarul, probabil. Da? Ăia cu ce să dezvolte? Hai să fim serioși. Cooperări intercomunale întărite e o idee bună, zice premierul. Un bărbat de 41 de ani a murit înnecat cu un mic... Nu știu dacă e de râs. Cei de la Hot News parcă scriu chestia asta. Titlul era mare. A murit înnecat cu un mic electoral. Nu știm dacă a murit înnecat cu un mic electoral. Cert este că i-au scos din gât o bucată de carne. Omul a murit duminică după amiază în incinta memorialului Ipotești, în timpul lansării candidatului PNL la funcția de primar al comunei Mihai Eminescu. Când organizatorii le-au oferit participanților la acțiune electorală mici, la grătar și câte un pahar cu vin, spun cei de la Ager Press. Liderul sindicatului Sanitas din cadrul Spitalului Județean de Urgență Mavromati, Ilia Temciuc, care se afla la eveniment, a încercat să-i acorde victimei primul ajutor înainte de sosirea echipajelor medicale. Liderul sindicatului Sanitas era la lansarea candidatului PNL la funcția de primar? De ce nu? La fața locului au ajuns două echipaje de ambulanță, unul SMURD și unul de la Serviciul Județean de Ambulanță, a spus Lia Temciuc. Deputatul Virginel Gireadă, liderul organizației PNL din Mihai Eminescu și soț al candidatei liberalilor la șefia administrației comunale, actualul primar Aneta Gireadă. Nu știu dacă e cât de greșit totul în formularea asta. Deputatul a scos-o pe nevastă sa primar, care este și candidat pentru următorul mandat. Ghiciți cine o să câștige.
Hai să mai... Deputatul Virginel Gireadă, liderul organizației PNL, de un fel de... Președinte al Republicii Socialiste România, zim cum era, și comandant suprem al Forțelor Armate, prim vicesecretar al Partidului Comunist Român, da? Deputatul Virginel Gireadă, liderul organizației PNL și soț al candidatei liberalilor, care este actualul primar, Aneta Gireadă, lăsând toată familia asta, fată, știi ce? Eu cred că hai să ne luăm noi comuna asta. Eu mă întreb cum... N-am nimic cu oamenii ăștia. Serios. Mi se pare logic, frate. Dacă ai posibilitățile și ai susținerea, candidează. Mai dacă ești și bun și mai bine, nu mă înțelegeți greșit. Foarte bine. În schimb, bă, dă a dracului de prost, bă, că vezi că toată comuna asta, de fapt, toată conducerea comunei e o familie. De prost! Înțelegeți? Dă nașpa, dă urât, nu estetic, sună urât la ureche, te face să te gândești, bă, ăștia sigur fac ceva. Ai un deputat care e și liderul organizației PNL, e soț al actualei primărițe, care candidează la încă un mandat, ea probabil că e lidera, pot să pun mâna în foc, că e lidera organizației de femei PNL, și când spun că e lideră pentru că au ales-o cu unanimitate de voturi, evident, toate femeile. Da? Genul ăla de hai să-i pupăm pe ăștia doi că ei-s buni și te face să te gândești, bă, dar alții nu mai sunt? Adică, păi, e și deputat, e și lider de organizație, ai o nevastă care e primăriță, e și lideră de, la femei. Copiii probabil i-ați spus să fie lider la tineret. Alții nu mai sunt, chiar nu promovăm pe nimeni altcineva, numai sunteți singuri oameni din comuna aia. Serios, dă urât, n-am nimic cu ei, or fi buni, or fi foarte buni în ceea ce fac, dar dă urât, tare. L-am uitat pe nenea care a murit, vedeți ce înseamnă politica asta? Te face să uiți de ce e important, omul ăla a murit. Spune deputatul lider soț al primăriței candidat că bărbatul care a decedat nu a făcut parte din lista de invitați la lansare. El a venit pur și simplu de capul lui. Eu nu l-am invitat, zice domnia sa, dar îmi pare rău că s-a întâmplat. E un eveniment trist, s-a înnecat cu un mic. Salvarea a venit repede, dar nu au avut ce să-i facă. I-au scos din gât o bucată de carne. Acum, e clar că nu știu cât o să-i influențeze moartea omului ăsta, că s-a înnecat și că era și băut. Cât o să-i influențeze campania electorală a fostei primărițe actuală candidată pentru viitoarea funcție de primar, soție a liderului PNL, deputat PNL Gireadă, Virginel. Da? Nu știu cât o să-i influențeze. Un om s-a înnecat pentru că a mâncat cu prea mare poftă. Mai ales că era de pleașcă. Și poate că, na, român fiind, a gândit că îl bagă pe tot micul respectiv pe gât în ideea că își mai ia vreo doi. Mai târziu. Deci nu o să influențeze. La noi nu influențează campanii electorale sau cariere politice chestii urâte. Gen, frate a fost acuzat de corupție. Și el în continuare, Olguța Vasilescu, acuzată de corupție, de lapidare, evaziune fiscală și ea candidează la primăria Craiovei. Da? Adică la noi nu se distrug cariere politice. Și că a murit un om înnecat cu un mic mălaș, ăștia sunt stare să spună că PSD-ul a trimis să moară anume la lansarea candidatei. Nu, nu, la noi nu se distrug cariere politice. Dacă Olguța Vasilescu arestată preventiv, eliberată, cu propunere de arestare la domiciliu, eliberată și de acolo. Moment în care orice om politic din lume întreg la minte ar fi spus, domnule, eu mă retrag din viața politică, e clar că nu aduc o imagine negativă doar mie ca persoană, ci și partidului din care fac față. Mă voi retrage din viața politică. Nu candidează la primăria Craiovei. Mai înțelege politica și nu stărime să spună, bă, dar femeia asta, eu nu votez, bă, cu partidul ei. De ce? Păi dacă partidul ține în spate o persoană care e cercetată pentru evaziune fiscală, adică de banii mei vorbim, că e cercetată pentru că face evaziune fiscală cu banii mei,
Nu ai ei sau ai partidul, ai mei. Și eu am să o țin în continuare. La ce se așteaptă partidul ăla? Să o țin în funcție în continuare? Nu, ea candidează la șefia primăriei. Înțelegeți? Nu se distrug cariere politice cum vedeți voi prin filme. În România nu se întâmplă așa ceva. Suntem țara aleșilor penalti. Este. Nu e zi să ne auzim la televizor în cadrul programelor de știri, să nu citim pe net că nu știu ce om politic a fost arestat. Ridicat, reținut, cercetat, arestat la domiciliu. Ei sunt în continuare în viața politică. Cum? Nu mai departe de municipiul Romani. Elena Udrea, dita arestată la domiciliu, are în continuare o carieră politică de succes. Cum? Fost președinte, în funcție aflat chiar, cercetat penal, în continuare președinte. Vorbeam de Băsescu pe vremea aia. Iohannis, cu dosare pe rol, în continuare funcție de președinte. Bă, dar nu se distrug carierele politice? Oamenii ăștia chiar n-au pic de rușine? Frate, da, sunt cercetat penal? Măcar pe durata cercetării mă retrag din viața politică. Cu riscul de a-mi distruge cariera politică, prefer să stau liniștit, să las justiția, pentru că mă simt curat, n-am nicio treabă, nu sunt vinovat. Mă retrag, las justiția să-și facă treaba. Da? Nu voi aduce atingere de imagine partidului care m-a susținut și m-a pus în funcția asta. Nu, frate. La noi se merge continuare. Deci, nu cred că moartea unui om înnecat cu un mic electoral, nu i-a băgat nimeni forțat pe gât, că ăla mori, da? L-a băgat omul care a poftă și a murit. Asta e. Nu va atinge sub nicio formă imaginea candidatei la funcția de primar a comunei Mihai Eminescu. Și că au scos ăștia pe piață o umbrelă în caz că suntem, știți că am mai râs și eu odată de aplicațiile alea care te anunță când trebuie să bei apă. Și mi s-a părut de prostie crâncenă. Trebuie să bei apă. Au scos acum o umbrelă care te avertizează când plouă. Da? Gestul ăsta nu mai e bun. Îți trebuie o umbrelă care costă concepția peste 50.000 de dolari. O umbrelă care să spună că plouă. Faptul că îți cad picături de apă în cap, că ești udleoarcă pe umeri, nu-ți spune nimic. Da? Trebuie o umbrelă care să spună, bă, plouă. Ia uite, dracu, bă, chiar bă, trebuie, de ce sunt udleoarcă? Ce deșteaptă umbrela asta? Nu, înseamnă că ești tu prost ca noaptea. Evident, eu am exagerat. Umbrela nu te avertizează că plouă. Umbrela te avertizează că s-ar putea să plouă. Dar mi se pare la fel de tâmpit. Că te uiți pe cer. Românii, fără să cheltuiască 50.000 de dolari pentru concepția unei umbrele, știau, uitându-se la porc, că o să plouă sau că o să schimbă vremea într-un fel sau altul. Românii, dacii, apropo de daci, urmează, dacă mai am timp, să mă întorc la o veche tradiție dacă, pe ăștia cu tradiționaliștii, noi au în discuție, nu înțeleg de ce, ci că dacii se drogau puternic cu cannabis. De ce nu folosim, frate, tradiția asta? Sau alege numai tradițiile care ne plac? Dacii știau că dacă păsările își zboară aproape de nivelul, mai aproape de pământ, urmează să plouă. Dacii știau că dacă fumul nu se ridică drept în sus, ci stă coborât, urmează să plouă. Este. Dacii știau, românii din cele mai vechi timpuri știau chestiile astea. Fără să-i custe 50.000 de dolari pentru concepția unei umbrele inteligente care să spună că plouă. Foarte, foarte populară este funcția de nu mă uita. Atât la telefoanele mobile a fost făcută, cât și la chei, cheile de la mașină, de la apartament, pormoneu, umbrela. Funcția de nu mă uita
Eu când spun că inteligența noastră o să fie în curând înlocuită, dar nu că o să fie înlocuită, o să ajungem să depindem de obiecte mai deștepte decât noi, am mai zis-o și o să o mai spun, o să depindem de obiecte mai deștepte decât noi, ceea ce o să ne facă pe noi mai proști. Și nici nu o să ne bate în capul să devenim mai deștepți, pentru că nu o să fie nevoie, o să fie alea mai deștepte pentru noi. Telefonul mobil o face tit-tit-tit-tit atunci când te-ai depărtat prea mult de umbrelă. În loc să faci un exercițiu mental și să nu uiți, îți pui și creierul la treabă și nu uiți. O să trebuiască să băgăm în fund la copii câte un detector de ăsta și telefonul mobil să ne, sau la nevastă și nouă inclusiv, ca să ne putem găsi unii pe alții. Ti-ti-ti-ti, ai plecat de la grădiniță și nu ți-ai luat copilul. Ti-ti-ti-ti, ia uite dracu frate ce scrie pe telefon, mi-am uitat copilul, ia care, cum arată? Ti-ti-ti-ti, ăsta-i al meu, da? Ti-ti-ti-ti, ai plecat de lângă nevastă mai mult de 10 cm, te-ai apropiat, ai plecat, te-ai apropiat, ai plecat, te-ai apropiat, ai plecat, da? O să avem nevoie de un senzor de ăsta pentru orice tâmpenie. În loc să punem mintea la contribuție, să facem exerciții de nu mă uita. În felul acesta, dezvoltând memoria. Această minunată campanie gadgetul ăsta, umbrela care te face să știi când o să plouă, se numește, ghiciți cum? Umbrela! Da? Atâta imaginație au avut oamenii ăștia încât să denumească o umbrelă cum? Umbrela! Doi de O. Umbrela. Complicată, complex. A trebuit un brainstorming întreg. 40 de oameni s-au gândit. Cum să-i spunem, bă, umbrele astea care ne anunță când plouă? Umbrela. Bă, ce idee bună, frate, chiar nu m-am gândit. Eu mă gândeam să-i spunem frunza de lotus desfăcută în 16. Umbrela. În mâneri se află o mini-stație cu senzori care pot detecta temperatura, presiunea, umiditatea și chiar și lumina. Toate aceste mici funcții pot fi măsurate grație unei conexiuni prin Bluetooth cu smartphone-ul. Evident. Este foarte rezistent încât să nu te trezești cu ea dată peste cap la un vânt mai puternic. Și, bineînțeles, este strălucitoare. Dacii. Îmi plac ăștia. Îmi plac oamenii ăștia, dacomenii, dacomanii, nu știu cum să le spun, care se dau un vânt după dacii, frate, erau creștini ortodoxi. Nu, dacii se și trugau, frate. Hai să plecăm de la chestia asta ca să avem un numitor comun și să fiu și eu de acord cu voi. Dacii se drogau cu ciuperci și intrau într-o transă în care vorbeau cu zeii. Dacii se drogau cu cannabis, cică. Nu zic eu, spun cei de la istoria, parcă. Da? Și intrau într-o transă, nu toți dacii, anumiți daci, cei care erau adepții lui Zamolxis. Intrau într-o transă și vorbeau cu zeii. Eu zic să păstrăm tradiția asta ca fiind o tradiție sănătoasă, naturală, naturistă, în comuniune cu natura. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția pe care mi-ați oferit-o și astăzi. Ne vedem mâine la 24 de titluri, miercuri. Până atunci, care fiecare dată, toate bune!